De ce diaspora din Moldova nu vrea să trăiască în Moldova? Vă dau un răspuns ca un reprezentant a acestei diaspore. Eu trăiesc în Europa deja de câțiva ani. Am fost la Moldova, mă întorc, mă duc înapoi. Și de că pe mine, de pildă, și mă enervează înapoi la Moldova, nici nu e vorba în bani aici. E vorba în mentalitatea moldovenilor, ai noștri. E vorba în bardac afară. E vorba în bardac la oameni în cap, așa. Oamenii sunt răi la lor. Oamenii fură, bagiucoresc, te amăjesc, cumva vreau să te năibească, așa să se învârtească. Și alt lucru eu m-am deprins deja cu Europa. Cu drumuri bune, așa, cu salarii mai mari, mentalitatea oamenilor care lor le pocui de unde ești tu, cine ești tu. Și ei nu strigă că o dus indieni la noi în țară. Păi, nu știu, bani, serviciu, poliția e mai bună aici, așa. Policienii, nici n-am idee cine e președintele Germaniei, Spaniei, paralel.